Salutare minți iluminate! Ați încercat vreodată să studiați desenele animate? S-a înțeles, da? Nu să le vizionați, ci să le studiați. Eu am încercat și am rămas șocat. Am observat că desenele pe care adoram să le urmăresc atunci când eram puști transmit tot felul de mesaje ascunse. Mesajele subliminale transmise de acestea au conotații sexuale, rasiste sau chiar predicții ale unor viitoare dezastre mondiale. În cele ce urmează o să vă convingeți și voi. Sper să vă placă acest material. Cu toții am urmărit și poate încă urmărim desenele animate produse de Walt Disney. Au fost mereu un punct de atracție pentru oameni, indiferent de categoria de vârstă. Din păcate, în imaginile următoare o să vă dovedesc ce mesaje transmit de fapt. Avem posterul reeditat pentru filmul The Lion King din 2002. Observați ceva deosebit? Dar acum. Este destul de evidentă imaginea acelei femei pe jumătate dezbrăcată. Tot în The Lion King, o ediție mai veche, într-un anumit cadru în care echipurile acesta pare că se odihnește, apare pe cer pentru scurt timp textul sex, format din stele. Dacă acestea vi se par niște lucruri pur întâmplătoare, haideți să continuăm. Tangled, sau o poveste încălcită, animație care mi-a plăcut foarte mult. Dacă nu observați nimic, încercați acum. Eu am rămas fără cuvinte la început. Am crezut că e o pură coincidență. Într-un episod din The Rescuers din 1977 apare imaginea unei femei topless, dar la fel este pentru scurt timp, îndeajuns pentru a nu fi observată conștient de copii, ci preluată de subconștient. Este evident că cei din studiouri vor să întipărească pornografia în mințile oamenilor încă de la vârste fragede. În aceste imagini regăsim svastica, simbolul nazismului. Oriunde s-ar afla acest semn nu reprezintă altceva decât ura și rasismul lui Hitler față de evrei. Într-un cuvânt, svastica ne amintește de zilele în care sute de persoane erau exterminate în lagărele de concentrare. Nu știu cât de folositoare ar fi pentru copii aceste lucruri. Avem câteva cadre dintr-un episod cu Aladdin, în care o voce de pe fundal spune adolescenților să-și dea hainele jos. So how's our little bow doing? Come on, good kid. Take off. Se aude îndeajuns de încet, încât să fie observată doar dacă secvențele se repetă de mai multe ori. Good kid. Take off. Nu știu cum vi se pare vouă, însă pentru mine cei de la Walt Disney sunt destul de malefici. În desenele cu Tom și Jerry nu sunt atât de ascunse mesajele, ba chiar sunt la vedere. Inofensiva luptă dusă de aceștia în fiecare episod nu face altceva decât să inducă violența în subconștient. Chiar dacă vă pare banal, studiile arată că unii copii au fost surprinși că își loveau animalele de companie cu diverse obiecte. După multe cercetări s-a dovedit că la baza acestei agresivități stătea vizionarea desenelor cu Tom și Jerry. Mai țineți minte The Simpsons Family? Aceștia chiar nu mi-au plăcut niciodată, dar asta este strict părerea mea. Fiecare episod a conținut dintotdeauna mesaje masonice ascunse. Iată câteva dintre acestea. De exemplu, în această imagine vedem o simplă carte al cărei titlul nu este deloc întâmplător. Scrie Curious George and the Ebola Virus, predicția bolii care a făcut prăpăd câțiva ani mai târziu în vestul Africii. În următoarea imagine este prezentată o revistă a New Yorkului, a cărei preț este de $9. Nimic malefic, dar dacă privim mai bine, poziționarea cifrei 9 lângă cele două turnuri gemene din spate nu face altceva decât să prezică dezastrul din 9 septembrie. Atunci când americanii și-au atacat propriile turnuri sub pretextul existenței terorismului. Despre adevărul din spatele acestei catastrofe o să discutăm într-un clip viitor. Culmea este că episodul a fost difuzat în aprilie 2001, deci înainte cu câteva luni de la dezastru. Nu este singurul cadru în care se face referire la World Trade Center. Aici, dacă vă uitați în spatele cuplului Simpson, observați în tablou unul din turnurile gemene lovit. Să zicem că este și aceasta o coincidență, deși nu este. Ce mai spuneți de această imagine preluată dintr-un episod cu Johnny Bravo, difuzat cu mult timp înainte de atac? Arată cele două turnuri în flăcări și deasupra scrie Coming Soon, adică se va întâmpla în curând. Așa că dezastrul simulat pe 9 septembrie 2001 a fost prezis cu multe luni sau ani înainte. Păcat de acele suflete nevinovate care au sfârșit sub dărâmături. Cu toate acestea, lumea crede că sunt doar coincidențe, sau cei mai mulți preferă varianta mincinoasă prezentată de mass media. Acesta a fost un rezumat. În următorul clip o să vă arăt și alte mesaje ascunse care se găsesc nu numai în desenele animate, ci și în reclame, videoclipuri, filme și multe altele. Ce părere aveți despre acest gen de manipulare?
Dacă v-a plăcut acest material, puteți viziona și clipurile de mai jos. Nu uitați să lăsați părerile voastre și să vă abonați pentru a fi la curent cu videourile următoare.